Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii veciilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Împărate Ceresc Mânghietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prea sfântă treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru sfânt numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii veciilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Miluiește-ne pre noi, Doamne, miluiește-ne pre noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție ca unui stăpân, noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cinstită prăznuirea prorocului Tău, Doamne, cer, biserica o arată, că îngeri împreună cu oamenii se veselesc. Pentru rugăciunile Lui, Hristoase Dumnezeule, în pace îndreptează viața noastră. Și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Multe sunt mulțimile păcatelor mele de Dumnezeu Născătoare. Către Tine am năzuit curată, mântuire trebuindu-mi, cercetează neputinciosul meu suflet și Te roagă Fiului Tău și Dumnezeului nostru ca să dea mie iertare pentru răutățile ce am făcut, ceea ce ești una binecuvântată. Doamne, miluiește! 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 Doamne, miluiește!
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Întru tot Sfântă Treime, Dumnezeule și Făcătorul la toată lumea, ajută și îndreptează inima mea spre a începe cu înțelegere și a sfârși cu lucruri bune acești de Dumnezeu insuflați psalmi, pe care Duhul Sfânt i-a rostit prin gura lui David și pe care eu, nevrednicul, voiesc să rostesc acum. Dar cunoscându-mi nepriceperea și căzând înaintea ta, mă rog ție și cer ajutor de la tine. Îndreptează mintea mea, Dumnezeule, și îmi întărește inima să nu mă îngreunez de graiurile gurii, ci să mă veselesc de înțelegerea cuvintelor și să mă gândesc la lucrarea faptelor bune, ca luminându-mă cu faptele cele bune să mă învrednicesc la judecată de partea cea de-a dreapta împreună cu toți aleșii tăi. Deci, binecuvintează-mă, Stăpâne, ca din inimă să rostesc cu limba mea așa. Psalmul 70. Spre tine, Doamne, am nădăjduit, să nu mă rușinezi în viac. Întru dreptatea ta izbăvește-mă și mă scoate. Pleacă către mine urechea ta și mă mântuiește. Fii mie Dumnezeu apărător și loc întărit, ca să mă mântuiești. Că întărirea și scăparea mea ești Tu, Dumnezeul meu, izbăvește-mă din mâna păcătosului, din mâna călcătorului de lege și a celui ce face strâmbătate. Că Tu ești așteptarea mea, Doamne, Domnul este nădejdea mea din tinerețele mele. Întru Tine m-am întărit din pântece, din pântecele Maicii mele Tu ești acoperitorul meu. Întru Tine este lauda mea pururea. Ca o minune m-am făcut multora, iar Tu ești ajutorul meu cel tare. Să se umple gura mea de lauda Ta, ca să laud slava Ta, toată ziua mare cuvința Ta. Nu mă lepăda la vremea bătrânețelor, când va lipsi tăria mea, să nu mă lași pe mine. Că au zis vrăjmașii mei mie și cei ce păzesc sufletul meu s-au sfătuit împreună, zicând, Dumnezeu l-a părăsit pe el, urmăriți-l și-l prindeți pe el, că nu este cel ce izbăvește. Dumnezeule, nu te depărta de la mine, Dumnezeul meu, spre ajutorul meu ia aminte. Să se rușineze și să piară cei ce defăimează sufletul meu, să se îmbrace cu rușine și înfruntare cei ce caută să-mi facă rău. Iar eu, pururea, voi nădăjdui spre tine și voi înmulți lauda ta. Gura mea va vesti dreptatea ta, toată ziua mântuirea ta, al căror nume nu-l cunosc. Intra voi întru puterea Domnului, Doamne, aduce-mi voi aminte numai de dreptatea ta. Dumnezeule, m-ai învățat din tinerețele mele și până acum voi vesti minunile tale. Și până la bătrânețe și căruntețe, Dumnezeule, să nu mă părăsești. Până voi vesti brațul Tău la tot neamul ce va să vină, puterea Ta și dreptatea Ta, Dumnezeule, până la cele înalte, mărețile pe care le-ai făcut. Dumnezeule, cine este asemenea Ție? Cât de multe necazuri și rele ai iertat mie, dar întorcându-te, mi-ai dat viață și din adâncurile pământului, iarăși m-ai scos. Înmulțit ai spre mine mărirea ta și întorcându-te m-ai mângâiat,
și din adâncurile pământului iarăși m-ai scos, că eu voi lăuda cu instrumente de cântare adevărul tău, Dumnezeule. Cânta voi ție într-o alăută Sfântului Israel. Bucuroase vor buzele mele când voi cânta ție și sufletul meu pe care l-ai mântuit. Încă și limba mea ziua toată va cugeta dreptatea ta, când vor fi rușinați și înfruntați cei ce caută să-mi facă rău. Psalmul 71. Dumnezeule, judecata ta dă-o împăratului și dreptatea ta fiului împăratului, ca să judece pe poporul tău cu dreptate și pe săracii tăi cu judecată, să aducă munții pace poporului tău și dealurile dreptate. Judeca va pe săracii poporului și va mântui pe fiii săracilor și va smeri pe clevetitor. Și se vor teme de tine cât va fi soarele și cât va fi luna din neam în neam. Pogorâse va ca ploaia pe lână și ca picăturile ce cad pe pământ. Răsări va în zilele lui dreptatea și mulțimea păcii, cât va fi luna. Și va domni de la mare până la mare și de la râu până la marginile lumii. Înaintea lui vor îngenunchea etiopienii și vrăjmașii lui țărână vor linge. Împărații Tarsisului și insulele daruri vor aduce, împărații arabilor și ai Savei prinoase vor aduce, și se vor închina lui toți împărații pământului, toate neamurile vor sluji lui, că a izbăvit pe sărac din mâna celui puternic și pe sărmanul care n-avea ajutor. Va avea milă de sărac și de sărman și sufletele săracilor va mântui. De camătă și de asuprire va izbăvi sufletul lor și scump va fi numele lor înaintea lui. Și va fi viu și se va da lui din aurul Arabiei și se vor ruga lui pururea. Toată ziua îl vor binecuvânta pe el. Fii va belșug de pâine pe pământ până în vârful munților. Înălța se va mai presus decât Libanul rodul său și vor înflori cei din cetate ca iarba pământului. Fii va numele lui binecuvântat în veci, cât va fi soarele va rămâne numele lui. Și se vor binecuvânta în el toate semințiile pământului, toate neamurile îl vor ferici pe el. Binecuvântat este Domnul Dumnezeu, Dumnezeul lui Israel, singurul care face minuni, și binecuvântat este numele slavei lui în veac și în veacul veacului, și se va umple de slava lui tot pământul. Amin. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Aliluia. Psalmul 72. Cât de bun este Dumnezeul lui Israel cu cei drepți la inimă, iar mie, puțin a fost de nu mi-au alunecat picioarele, puțin a fost de nu s-au potignit pașii mei, că am pismuit pe cei fără de lege, când vedeam pacea păcătoșilor. Că n-au necazuri până la moartea lor și tari sunt când lovesc ei. De osteneli omenești n-au parte și cu oamenii nu sunt biciuiți. Pentru aceea îi stăpânește pe ei mândria și se îmbracă cu nedreptatea și silnicia. Din râul lor iese nedreptatea lor și cugetele inimii lor ies la iveală.
gândesc și vorbesc cu vicleșug, nedreptate grăiesc de sus,